jucăm Piggy. Bă, cum v-ați dat seama, Book 2, update-ul de Crăciun și una dintre hărțile care țin minte că erau în 2000, perioada când m-am jucat, da, harta asta chiar a existat acum 3 ani, de când, sau de când e Book 2, e harta asta. Țin minte că m-am cam nu facem harta asta pentru că știu că, dacă țin minte că am făcut-o, da, uite, am făcut o hartă în timpul episodului. Gata, fraților, ce să ziceți? Șmecher și eu. Măcar știu cum am 2 niveli de terminat de data asta. Deci această hartă am terminat-o, știu, pe episod. Care o să mai mult un episod de update, să zic, decât altceva. Să vedem cum sunt hărțile. Dar totuși, nu știu dacă am făcut ending-ul hărții asta nu țin că am făcut un episod cu harta asta, doar că cred că eram cu Gabi 2014, parcă mai țin minte. Da. Thank you. Da, am adus un morcov. Trebuia orice simplu harta asta de plimbi, să iei niște obiecte, să le pui într-un cadou, să le dai în bradul ăsta. Asta trebuia să faci toată harta asta. Mi-am adus o carte. E să strănuși de ce. Da, nu știu dacă m-au foarte diferit, pentru că dacă m-au auzit sau dacă fundat am răcit și jur că răcile astea sunt cele mai urâte, le urăsc total. În primul rând că te simți foarte ciudat, te simți înslăbit, asta una dintre ele, și îți curge nasul și când e noapte te trezești la ore neplăcute, să zic, la ore foarte nașpa și ai nasul foarte înfundat și ai nasul umplut de mucus și nu poți mai respiri. Da, harta asta, acest NPC ăsta să vă arăt până ăștia fac totul. Acest caracter trebuie să te duci în Book 1 și să cauți în toate chapterele. Toate, în afară de ăla care ne arată în visul lui George. Cam asta e ideea cu el. Ia să vedem. Nu, iarăși. Ăștia aleg harta din data trecută, frate, sunt boți iarăși. M-am săturat de ei. Ok, stați să piardă ăștia. Deci, nu știu dacă câți dintre voi mai țineți minte treaba asta. Mai țineți minte când Piggy, adică caracterul clasic, adică Piggy ăsta, avea o altă melodie, dacă țineți minte. Deci, țin minte când m-am apucat când m-am jucat prima oară Piggy, nici nu avea sunetul ăsta care la... Ia-și harta asta iar, văd ce m-am săturat de player ăștia. Piggy avea alt sunet, toți, nu știu dacă v-ați dat seama, și nu mi-am dat seama asta când m-am jucat prima oară și m-am început prima oară și mi-a început să-mi placă prima oară jocul ăsta. Ăsta e un joculeț, jocul ăsta e inspirat după desenul la Peppa Pig, dacă v-ați uitat. Eu chiar țin că m-am uitat la desenul ăsta foarte puțin, m-am uitat și eu la desenul respectiv. Nu mai țin minte pe ce să dădea, nu mai țin minte, nici mă mai la desen de mult, foarte mulți ani de fapt. Dar țin minte că mă uitam. Da. Și să încercăm să pingem bulgările astea. Da, deci, da, țin minte, mamă, și totul era așa de diferit atunci pe Piggy vechi. Adică, da, erau mai mulți, dar bine, adevărul că Piggy a fost lansat într-o perioadă care era pandemia și știți toți că în pandemie trebuia să stăm toți în casă, ca izolații. Și țin minte când era și școala online, deci nu știu câți dintre voi ați prins școala online, dar cred că mulți. Au fost o porcărie totală asta cu școala online. Și noi am inventat o porcărie infectă. De ce zic asta? În primul rând că nici nu prea învățam mult. Și stai să vă zic o poveste când mă jucam eu jocul ăsta și mi-aduc să fim așa lacrimi nostalgici. Tot așa m-a ajuns pe 2020. Băiatul vostru când avea orele online, el atunci a descoperit și el, pentru el era vreo a 10-a zi când descoperă Piggy. Și știți ce face băiatul vostru? Să jucă Piggy decât să facă orele online. Adică eram la ore activ, dar aveam totul blocat, aveam microfon și camera blocată. Și în timp să făcea orele. Deci, că erau orele, e curs. Băiatul vostru juca Piggy bine mersi și nu mai dorea capul. Na, n-am mai făcut după asta, dar sincer cât am fost eu cât de absent am fost la orele alea, totuși aveam rezultate totuși bune. Că pentru
aia care învățau mult, luam note puțin, dar eu care eram atent mai la jocul și nu eram atent la ore, totul luam notă bună. Nu cred că contează cât înveți, contează cât de repede înțelegi. Cam asta cred că e treaba la ore, la școală în principal. Cât de repede înțelegi, nu cât înveți. Părerea mea. Deci, da, cam să vă zic așa. Nu vreau recomand nimănui, dacă se mai întâmplă cu orele online, nu merit, eu zic doar că așa am fost eu copil prost și am câte o porcării la viață. Dar nu recomand nimănui să facă așa ca mine. Pentru că eu cumva am avut noroc cu profesori foarte ok. Cine știe, poate unii au profesori de aia mai severi. Tot am avut și eu profesori severi și nu prea mi-a plăcut, eu am plăcut deloc. Erau ultimii comuniști, sincer, nu știu chiar cine nu a avut profesori de ăștia comuniști. Țin minte că la matematică am avut și la geografie și la engleză. Păcat că profesorii ăștia comuniști care nu se mai, nu știu, sunt bătrâni, nu știu, nu se mai pensionează, asta e treaba. Și decât să vină profesori tineri, nu e treaba că să vezi tu nu știu ce. Ideea e că ăia tineri văd altfel învățământul. Ăia au prins învățământul comunist și sunt destul de în urmă, să zic, la faza asta. Și stați la că să mai aleg și o altă hartă, că pe aia plictisesc cu asta. Cred că am descoperit, deci cred că cât m-am jucat harta asta, am descoperit un bug. Cred că dacă încerci să sari la final aici foarte mult, văd că ai pe invizibil. Asta chiar n-am știut că ai un bug. Și acum, nu zic că are bug-ul ăsta, mamă. Da, fraților, deci deja băiatul vostru a descoperit un bug aici. Deci dacă sari, nu știu cum am refăcut. Cred că am mers așa pe colțuri. Da. Da, aici există și pe harta asta buguri, cât de niște făcută și cât a fost testată, tot are buguri. Totuși nu știu dacă jocul ăsta Piggy este făcut doar de developerul care l-are sau e făcut de mai mulți oameni, aici chiar nu știu. Dar totuși harta asta mi-a plăcut, a fost interesant, dar mă gândesc că lumea asta alege aceleași hărți la extrem de mult. Asta cam urăsc foarte mult. Da. Și mai vedem ce mai jucăm. Ori și simplu, nu fac episodul ăsta foarte așa repejor, pentru că vă dați seama, este doar așa un update de customizat hărțile. Asta de pe Book 1 sunt alea că parcă mai puțin customizat așa miștori. Asta din primul am văzut că sunt mai bine făcute, asta sunt așa mai făcute mai la grăbeală, am văzut. Hai să legem și noi altă hartă. Hai pe ăsta 6, mi-a plăcut foarte mult când o confruntăm pe Willow. Pe lupoaica asta care nu înțeleg niciodată logica asta. Ea te împușcă, deci tu ești în spatele ei și ea începe să te împuști cumva, adică ea e cu spatele la tine și te împușcă și ea ajunge grunțul la tine dacă e cu spatele. Aici n-am înțeles niciodată logica asta, adică măcar dacă era în față mai înțelegeam și mânimerea, dar totuși n-are nicio logică, eu sunt lângă dânsa și acum ajunge grunțul lângă mine. Nu știu că am picat-o Piggy. S-o picat măcar boss. Da, știm cât ți-am distrus copicică viața, cât te-am băgat la închisoare, că ești doar hoață și fur de la oameni. Și cred că și cer și... Nu știu dacă cer și tu, acum nu știu dacă zic bine. Nu știu dacă cer și tu este ilegalitate. Cer și este ceva ilegal. Chiar asta nu știu. Da, tot asta e tot ideea. Da, deci Book 2 ăla când mai necustomizat așa timp mult, are și dânsul cât de cât niște chestii acolo, dar parcă e așa mai necustomizat o gărlă. Da. Dar vă dați seama că update-ul e doar așa de a schimba hărțile și în rest uite acolo e ceva. Ar fi interesant să facem o serie, vă gândiți să facem o serie de Piggy, dar în care să facem o serie, să luăm hărți de pe Toolbox, de pe Roblox și să facem așa o explorare. Să explorăm hărțile din Piggy și să vedem ce secrete au. Aș dori foarte mult chestia asta să facem pe viitor, vreți? Să facem o serie pe Piggy și să vedem fiecare easter egg, fiecare zonă ascunsă din jocul ăsta. Ați dori așa ceva să facem? Să vedem în fiecare zonă ce este.
Ar fi o serie foarte bună, care n-am văzut niciodată la nimeni. Să vedem zonele secrete. Adică pe Toolbox, dacă nu mă credeți, caut să scriu la că Piggy îți dă una 101 de hărți din Piggy, din primul book 1 și 2. Și asta chiar e mișto, totuși. Și ar merge de serie, pentru că n-am văzut pe nimeni să facă așa ceva. Am sper să nu se fie inspirat nimeni, să nu facă acum cineva ca mine. Pentru că vrei să și tu fii original așa toate copii. Dar, păcat că nu a apărut book 3. Mult aștept book-ul ăla. Tot că ar fi un șoc pentru mine că ar apărea. Dar, curios. Ăsta știu când... țin că eram invizibil și ăsta tu mă vedea pe mine. Cred că era ori bug, ori nu știu. Țin minte că bug ăsta, tu mă vedea că eram tot invizibil. Țin că m-am jucat într-un meci, mă jucam... N-am văzut-o să-mi bag picior, n-am văzut-o pe după aia că... Ok, n-am văzut-o, n-am fost atent și... Eu aveam nasul înfundat și vreau să-mi iau hârșevețe să-mi cer nasul, da. Cam atât și pe acest episod, fraților. Ăsta este book 2. Dacă o să mai fie chestii noi și da, nu uitați de ideea asta, cred că eu o să o fac. Dar să vedem dacă o să vă doriți. Știu dacă episodul ăsta prinde mult, dacă videoclipul ăsta ajunge să aibă foarte multe vizualizări. Cred că ideea asta o să o fac și o să intru pe Roblox Studio și o să fac ideea această idee. Și o să facem o serie întreagă care o să dăm zonele secrete din Piggy. Da, dacă nu știți, chiar o să fac chestia asta pe Roblox Studio. Eu am chestia asta și o să aduc fiecare hartă și să vedem fiecare secret. Deci, cred că o să fac asta, chiar o să fac 1000%. Dar toate trebuie să termin Piggy prima oară, trebuie să terminăm cele 2 hărți de umplătură și după să facem ideea asta și după Dumnezeu cu mila să vedem ce mai apare pe Piggy. Update-uri noi sau hărți noi, deci da. Cam atât pe acest episod, fraților. Nu uitați de like-ul ăla, orice like, orice apreciere, orice comentariu pozitiv ajunge, faceți un lucru foarte bun, nu faceți treaba asta și se duce foarte bine canalul și o să fac mai mult content de calitate. Deci da, cam atât pe acest episod. Eu am fost Radu Rosu și v-am lăsat. Pa, pa!